3, 4. Hai, bita mea, să rupem. 4, 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. Mi-e atât de cald, nu mai pot. Salutare, dragilor, și bine v-am regăsit la un nou episod de Among Us. Astăzi facem episodul 2 din Among Us, care v-am spus că am făcut anunțul și o să se posteze la ora 3. Astăzi suntem alături de Sami. Salutare! Așa că să nu uitați să dați like, share și subscribe. Așa că noi o să începem videoclipul și hai să-i dăm drumul. Hai să intrăm. A intrat și Sami. Mie nu merge, trebuie să ieșim afară. Alta cameră. Hai mă, mergi. Nu merg. Dar nu ți-e dus tare. Dragilor, dar numai nu merge. Gata. Gata, hai că suntem. Mă vezi, Sami? Hai să vedem dacă merge meciul. Hai mă, a intrat unul. Ce e șeful, bă? Nu știu ce Sami, cine e șeful. Hai că începem. Nu, a ieșit un turc. Lasă, nu-i nimic. Gata, hai că dăm start. Hai să vedem cine dintre noi o să pice impostorul și care o să mintă. Fa. Bă, cât ghinion să am. De ce fix așa ceva? M-am plictisit de task-uri, oameni buni. Mă duc cu portocaliu și cu negru. Sper să fie safe. Că de nu am murit. Reactorul. Gata, l-a făcut băieții mei. Au venit verdele. Nu știu ce-i, dar verdele ăsta cam... Nu e chiar suspect, nu pot să spun că e suspect, dar... Nu știu ce să spun de negru și de portocaliu. Portocaliu cu verdi. Task-uri? Cel mai greu task. Și enervant pentru mine. Deci, oameni buni, am auzit la Sami că impostorul este albastru. Lasă cu Sami o discuție cu albastru. Bun, deci albastru e impostorul. Vedem, mă urmărește ce mai face. Cred că... Da și mă duce. Tu ai fost mov? Da, eu am murit. Unde a fost? Vote. Votați-l pe albastru, credeți-mă. Să vedem dacă votează. Albastru, sper să mă creadă. L-am scos pe albastru afară, el a fost impostorul.
Eramus a fost impostorul! Și Sami, du-te după tot să vezi care o să mai fie impostorul în continuare. Se urmărești bine. Îl vei pe dracu. Nu vorbi așa de urât. Spune ce culoare o să fie și o să vedem. Verde și roșu. Mă duc să fac task-ul ăsta important. Avem sabotaj la reactor. Cine? Roșu. Roșu e cu mine, să vedem. Sper să fie safe, că dacă nu, am murit cu totul. Gata, am făcut reactorul. Nu. Gata, hai să ieșim. Avem ceva important la office. Vreau să fac asta la admin. Codul 90481. Gata, am completat. Aici am task cu firele. Așa. Și aici să scoatem frunzele afară. Gata, și am completat toate task-urile și mă omor roz. Da, roz. Să vedem dacă l-au prins. O să că e roz. Bun. Roz? Wow, l-au prins. L-au prins pe roz, bă! Bă, cum omorâ rozul, ghinion. Merge. Votați-l pe roz! Am câștigat meciul alături de Sami, bate pumnul! Corona. Virus. Dați play again. Play again. Play again. Dă exit game, că văd că nu mai vrea. S-a supărat că a pierdut. Ce-s greptomani? Că pe dublu vechiul. Sami Omar să-i spună la tatălui să oprească muzica. Nu mai veniți că hai, Sami, suntem 8. Bun, Sami a spus la tatălui să oprească muzica și așa a dat-o mai încet și noi o să le continuăm. 8 minute. Gata, start. Așa. Și tu nu. Nu poți să spui că o spun, că ești dezbrăcat. Hola. Eu de chemi Marion. Start. Start alb. Sau ce mișe. Așa, start. Dai start. Așa. Să vedem, o să picăm impostor. Am avut ghinion, dragii mei. Fai, cât ghinion, dragii mei.
A trebuit să depistăm impostorul, dragi oameni buni. Avem un task important acolo. Hai să mergem să-l facem. Sper să nu mă întâlnesc cu careva să mă omoare. Avem aici misiune. Gata, am completat task-ul. Mai avem aici cu meteoriții. Era să-l pierd pe ăla. L-am pierdut. Nu, am pierdut task. Bun. Gata. Nu, reactorul. Cineva a fost impostor. Fută-l Dumnezeu pe portocaliu și maica lui. Play again. I-am văzut de la început, dar am zis să nu. Sac. Mai. Nu mult. Mai. Orange. Ăla mă iubește! Cine? Portocaliu! Mă iubește portocaliu! Barbie. Bă, E cam gay. nu ți se pare cunoscut numele de Barbie? Cine te își pune numele? M-a scos afară. Sami. Se pare că te scos, adică. Oameni buni. Nici nu știu dacă să închid episodul aici, că nu prea mai am memorie și mă tem să mi se închidă singur. Hai să mai dăm un match și închidem episodul. Un singur match, rapid. Un match rapid. Poftim, Sami, că băga, vezi cât am dat volumul mai încet. Așa. Ai rapid un match. Suntem 8. Putea să dea star, că dacă dea star la păstă 7, picam 2 impostori, nu picam 1. Așa, dă-i start. Cine? Bă, gay, dă start. Așa. Vedeți cum ascultă?
Ce ghinion, fratele meu. Cât ghinion. Cum îl cheamă pe ăsta, Happy? Happy Sami impostor, șalaila. Happy îl cheamă pe ăla, mă. Oba. Bun. Las că oricum o să găsească ăștia corpul și o să te vadă. E scos afară. Te-a văzut Maro cum mai omorât și ai mers. Nu acum să omoară, Sami, să omoară numai. Uite, ce ți-am spus? Green. Uite, ai văzut? Ce-au și văzut? Sami, ceau. Ești scos afară și ești cu albastru. Cu albastru. Nu? Green. Sami, te-ai dus. Ceau. Te-ai scos afară. Și albastru te-a votat. Da. Și te-a votat albastru, colegul tău, bă. Bă, cât de bulangiu, te-a votat albastru. Fai. Dar-s mort. Nu-mi place mort. Deja v-am mai omorât. Nu se omoară în locurile alea, înțelegi? Am făcut task-ul ăsta. Dar de ce nu fac așa? Nu s-a făcut. Ai, ce nu-mi place ăsta cu cristalul. Oameni buni, nu-mi place cristalul. Am făcut cristalul. Sper că nu-i task-ul greu, nu? Uite-l pe Maro. Ce faci, tovarăș? La admin, sigur e ceva la admin, că trebuie mai mult curent. Ce faci, bă? Bă, dar știi că poți să dai sabotajuri și când ești mort. Poți să dai sabotaj, să închizi ușile. Dă-i un sabotaj la reactor. Hai să vedem. Să vedem pe albastru cum omoară. Unde e colegul tău, bă? Ei, la dătar. Face că ca fantomă poți să mergi în afara hărții. Deci eu. Galben nici nu a plecat. Reactorul o să fie reparat. Deja bam. Mai bine de el la oxigen. Sau la lumină. Ia vezi, când poți da? Când mai poți da? După aia să dai aia cibini la office. Acolo, la curent. Galbenul a ajuns